Constructorul în judecată, Raluca Ivănescu, a aflat mai multe. Raluca, bună seara! Bună seara, Alex! Bună seara, doamnelor și domnilor! Construcția complexului rezidențial a început în urmă cu aproape 2 ani și jumătate pe strada Dej din Timișoara. Oamenii au dat bani înainte ca să fie siguri că vor prinde o locuință nouă în blocurile ce urmau să fie construite. Atunci au fost asigurați că se vor muta în case în septembrie 2006. Însă atunci când a venit rândul oamenilor să se mute în casă nouă, nu era turnată decât fundația. Așadar, termenul s-a amânat de câteva ori. Reprezentanții firmei de construcție susțin că vina pentru întârzierea lucrărilor nu le aparține, ci că această întârziere este din pricina autorităților locale care nu au dat autorizațiile necesare la timp. Trebuie spus că nu se știe nici la această oră când se pot muta în casele lor, căci lucrările au fost sistate pentru moment din cauza ploii. Mi-am pregătit mobilierul datorită tâmplarului meu de familie, soțul, și aici ar fi baia, jacuzzi, e deja montat. Aici ar fi un dormitor, privire spre bisericuță. În urmă cu 3 ani, firma de construcție a încheiat 50 de contracte pentru apartamentele care urmau să fie construite în cadrul unui complex rezidențial în centrul orașului. Potrivit contractului, locuințele trebuiau predate exact în urmă cu un an, în septembrie 2006. Termenul de finalizare a fost amânat până acum de 3 ori. Proprietarii au intrat în panică pentru că blocurile nu au fost ridicate nici până acum. Am cumpărat un apartament care în decembrie trebuia să mă mut în el și acușa apare altă decembrie și eu am dat banii, 70% din bani, ei mi-au luat banii și nu mi-au dat nimic. Ne mulțumește că m-am născut pe pământul ăsta între oameni care nu sunt de cuvânt. În fiecare zi oamenii bat la ușa firmei de construcții. De fiecare dată ei primesc același răspuns, trebuie să aibă răbdare. În ultimile luni, proprietarii firmei au refuzat să le mai dea vreo explicație. Spunem că ar trebui să fie gata aproximativ până de sărbători în decembrie, da? Este adevărat că noi am dat un termen în martie, dar noi am dat un termen în martie pentru roșu. Din păcate, termenele de uscare a betoanelor nu mi-au permis să merg mai repede. Clientul, dacă are un apartament prost cu 6 luni mai devreme sau are un apartament sigur și foarte bun cu 6 luni mai târziu, cred că alege a doua variantă. Un apartament costă între 60.000 și 140.000 de euro în funcție de numărul de metri pătrați. Mulți dintre viitorii proprietari s-au împrumutat la bănci pentru un acoperiș deasupra capului, iar acum nu le mai rămâne decât să se înarmeze cu multă răbdare. Oltenii sunt puși pe jar. De când au auzit că americanii de la Ford vor să cumpere fabrica DU, craiovenii au început să-și facă planuri. Agenții imobiliari își freacă mâinile de bucurie și așteaptă pe americani cu locuințe cât mai confortabile și terenuri pe măsură. Prețurile s-au dublat în ultimele săptămâni.